eu sunt Mira și sunteți în bucătăria Ala N-am chef să fac. Așa, eu o să vă ajut să gătim, bine, nu bine. Eu o să iau niște ou și încă și cred că o roșie. Deci avem nevoie de șuncă, eu folosesc șuncă de curcan, o roșie, un ou. Acestea sunt ingredientele. O să iau mai întâi un tocător. Acesta. O să iau două feluri de cuțite. Unul așa, fără dinți, și unul cu dinți. O să spăl roșia. Este spălată. Mai întâi pentru început. A, da, și pâine. Aceasta. Pâine neagră, de sicară. Ok, o să dau pe din două. Și pe asta. La fel. Și cu asta la fel. Am aici roșile. Și cred că voi mai tăia. Să fie... O să iau acea chestie. Veniți mai aproape, nu fiți. Da, sper că se vede. Da, se vede bine. Am luat miezul. Tonie, du-te și aprinde și tu lumina. O să fac la fel și cu asta mare. Mai întâi am să mai rup o dată de aici. Nu știu să zic. Asta are lită, mă. Miez. Da, pe asta nu m-a fost. Așa. Pentru prima dată avem nevoie de pâine. Două pâinici. Și o să punem, de fapt, veniți, că acum se face și mai interesant videoul nostru. De fapt, va trebui să ne mutăm. Da. Ne mutăm. Stai să vă dau mai jos. Nu se vede. Așa. Gata. Sper că vedeți. O să avem nevoie de un cuptor. Le-am băgat în priză, să se mai facă puțin. Cred că am să o pun așa, ca să pot să fac și eu și asta. Așa. O să luăm omul. Pâinea și ingredientele. Mai întâi o să punem pâinea. Acum oul. Vom avea nevoie de un castronaș mai micuț la ou. Și o linguriță. Toni! Unde pleci? O să sparg, sper să nu fie crud. Așa, și o să pun această, cum s-ar zice, gelatină jos.
cadă gălbenuș. Mamă, dar nu se sparge. Ok, gata, asta o să văd. Acum vom pune gălbenușul, care bineînțeles era crud. Acum îl amestecăm bine. Eu nu am luat altul pentru că a rămas puțină zeamă aici și avem de puțină nevoie zeamă. Așa arată. Da, nu știu de ce pun degetul la mine. O să o iau și o să pun pe pâine. Da. Ars. Ce m-am ars. Am să pun chestia de asta pe pâine. Dacă încercați și voi, este foarte bun. E sandwich-ul meu preferat. Dar bine, nu iau la școală. Și întindem bine, întindem bine. Ia uite. Gata. Acum o să tai roșia în 3 de ăștia. Mai întâi o să pun șuncă. 2 șunculeții mici pe care am să le pun aici. Și acum o să așteptăm până se face și în acel timp va trebui să pisăm chestia. Eu o să pun și roșia pe asta, una dintre roșii. Nu știu, am mai încercat și nu s-a întâmplat nimic. Iar pe acestea o să le las așa. Pe acestea. Ok, cred că e gata. O să scot din priză. Și acum o să iau o farfuriuță aici. Și acum va trebui doar să le împreunăm. Pe spate arată așa, normal. Și s-a făcut oul nostru ca cum se numește? Ca cașcavalul topit. Da, asta ușor. Și așa arată sandwich-ul nostru. Mi-am poftă bună dacă ați încercat, sper că v-a plăcut.